Salutare, salutare! Astăzi vom reacționa din nou la Takal. Deci să începem. Unde vrea să se ducă? Se pare că la Giorgopol vrea? Nu înțeleg. Da, acolo se pare că vrea să-i distrugă pe toți. Mamă, ce parașută șmecheră! What? Cât sunt aici? Marș. Să vedem ce face. Opa, înainte să... What the hell? Cum poate să nimerească? What? Acolo este unul. A găsit armura 2. Grenadă. Se pare că unul e nuc. E dat finish, se pare. Deja un kill. Împușcă cineva și încă nu i-a dat nimic. L-a văzut, dar nu i-a dat nimic. Se pare încă. Ce-a găsit Thompson? Thompson. Ce e bun! Mamă! Am mai găsit unul. I-a dat knock? Nu știu. Cred că. A jucat cu 3 PP. Mamă. Ce skin. E de Crăciun. Mamă. Acesta este buton. Încă un 5 deja. 5. Pare că aici a găsit DP și UMP la chest player, se pare că. Dar n-are foarte multe pe DP, doar 42. Trebuie să mai găsească. Nu vrea să lase Thompson-ul, se pare că. Nu vrea. Și nu uitați să vă rupeți butonul de like și să vă abonați. Sunt curios câte like-uri vom face astăzi. Marș. Aude pași. Marș, a jucat cu FPP, se pare că a găsit patrone pentru DP. A găsit peril. Mamă, cineva e pe dânsul. What? Cât de bine! Deja knock. Se pare că unde vrea să se ducă. Mai, cât de bine joca. Cât? Se pare că încarcă DP-ul și merge. Are doar 18 patrone pe DP. A găsit în 4? Nu știam. De ce nu dă grenadă? Asta e întrebare. Gata. 47. 2 patroane doar. Marș. Joacă cu FPP-ul. Am mai cu altceva. Marș. Nu am văzut. Câți player mai sunt? Deja jumătate de mapă i-a ucis ca 10. 13 kg. Și mai este încă unul în knock. A găsit M24, mamă.
găsitem 24, mamă. Hai să vedem câte kill-uri mai poate face Cacaz. Se pare că ajunge la 15. Hai să vedem. Cred că mai sunt un player. Nu cred că ăștia au fost toți. Da, nu mai... Se pare că a pus pauză la videoclip și ne arată momenturile interesante. Mamă, încă nu, că acum e nuc. Mamă, unde s-a dus? Deci nu știu pe hartă pe unde s-a dus. Mamă. Cât de bine, Nu poate găsi. Opa, a găsit patrone pentru M24. A găsit exactul, marș! Marș, mamă, vine cineva, păsea că vine acasă. De ce nu a dat trans mai mult? De ce s-a oprit? Playerii ăștia doi s-au ascuns după acest gard și maș cât te-a scos lui acasă, jumătate de viață aproape. Mai este un player, mai este unul. Unul este finish. Încă unul, maș, cum i-a dat? Playerul nici n-a dat un hit pe el. Wow. Trebuie să-ți dai ceva de heal. I-am să văd. Marș, ce skin are pe buggy. Am mers cu o roată. Îl prinde zona. Nu-l prinde. Era să-l prindă. Cine? Se pare că vine iar în Gergopul, dar merge din Gergopul. Asta acolo și el calcă. Nu-l calcă. What? Acesta nu era botan. Da. Verifică. Marș! What the hell? Ce skin! Marș, mamă. Aș vrea și eu acest skin. Dar ce să fac? Se pare că merge primul. De ce sare? Cred că auzi pe cineva. Foarte bine, sunt doi player acolo, se pare. Unul este knock, se pare că vrea revive unul. De ce n-aruncă cu grenada dacă e sub piatra aceea? Wow. M-aș avea car. Acel aștepta cu carul. Dacă azi vrea M24, nu car. Moș cu tare de heal. Are prea mult pentru heal. Și mai sunt încă 13 playeri. What? Vede toată harta cu X8-ul. Vede toată harta. Maș. What? Acum mai dă finish. Mamă. Se duce să vadă ce are. Ce vede? Wow. Ce e acolo? What the hell, bro? Cât trag aici? Mai este unul. Maș! A așteptat să se bată între ei și dacă azi la urmă a venit. Maș, mai este unul. Este acolo. Dar nu vrea să se arate. Se pare că o să arunce o grenadă.
Nu știu dacă l-a ochit sau nu. Să vedem. Se pare că încă nu. Se pare că dă fumigena. Dă ca să se ascundă. Marș. Cât de... What? Avea costum. What? Trebuie să încarce toată viața. Nu este în knock, se pare. Dacă acum poate să-i dea finish. Avea costum de iarbă și nu putea să-l vadă nimeni. What? Am crezut că e un player. Avea groza! De ce nu ia groza? Unde e playerul celălalt? Mam. De ce nu ia groza în locul la M4? Asta e întrebarea. Poate că se simte mai bine cu M4 decât cu groza, dacă simte asta. Se pare că o să-l calce. Asta și face. Mai este un player acolo. Mamă. Îți dă un first kit. Este în zona, este. O să bea niște... O să bea ca să facă înapoi viața. Asta e. Da. Avea M4 și Carl. Care avea, dar nu-l schimbă. Nu vrea să-l schimbe. De ce nu? Poate crede că M24 e mai bun ca car. Poate că M24 e mai bun ca car. Dar sunt amândouă caruri. Acum și a groză. Dar de ce nu pune X3 pe groză? A găsit X4. De ce nu pune? Controlează să vede. Aha. De ce nu înțeleg? Are AUG? Mamă. De ce nu ia X4? Sau poate nu știa prea mult a juca cu X4. Nu știu, să aflăm. Se pare că mai sunt încă 5 play. Oazul îl ia. Dar avea schimb pe el. O poate are renunțat la schimb sau nu știu ce a făcut. What? Avem 12 minute de confirmat. Se duce la drop, se pare. Dar e lutat tot dropul. Unde sunt ultimii 5 playeri? Poate aici. Poate găsește vreun player 2. Poate. Maș. Încă nimeni nu trage. Aude pași. Maș, a prins. Bine că s-a luat oazul să se apere. Are protecție oazul. Maș, de ce nu ia? De ce nu ia 3 scop? De ce? Că e mai bine 3 scop decât holografic. Maș, unul în knock. Cu groza i-a dat și finish. De ce nu joacă cu M24 dacă l-a luat? Se duce că la etaj. Pac! Maș! Acum îi dă knock. Maș, cât de bine e M24 să te joci cu el. Cât de bine. Cât de bine e. Maș. O să... Am revenit și este 1v1, se pare că i-a omorât. E 1v1. Cine credeți că va câștiga atacat sau playerul rămas? De ce nu ia 4 scop? De ce? What, are AVM? Dacă știți că e bun cu AVM-ul.
Marș, ce skin. Trebuie să meargă în zonă. Asta se pare că vrea. Sau zona vine pe el? Nu cred. Nu. Aici încă 40 câteva de secunde marș. Are skin acum. Pe oaz. El are mai multe skin-uri pe oaz, dar sunt diferite oazuri. Ce la drop, poate ultimul player, poate e la drop. Cine știe? Nu, se pare că player nu vrea la drop. Dar dropul se pare că e luptat. Verifică prin case dacă nu este ultimul player. Și-o găstă cu nu. Mai trebuie grenade. A găsit Scar. Și ce așteaptă acum? O să facem încă o pauză micuță, sper că o să facem încă o pauză. Gata, ultimul player se ascunde acolo. Se ascunde acolo. De ce nu poate vedea așa? Da, așa. Maș, nu la ochi pe lângă el. Mamă. Dar oricum e pe zonă. El e pe zonă, maș. Încă nu l-a ochit. Încă nu. Încă nu l-a ochit. What? Poate mori de zonă. Se mai încarcă AVM-ul încă o dată. Mai are 16 patroane pe el. Se ascunde. Și se uită. Se pare că ultimul player a să fie de zonă. Asta se pare. Asta se pare că o să fie. A câștigat acolo? Nu înțeleg. Marș, că vine ultimul player. Aude pași. Iată-l-i. Încă nu l-a ochit ultimul player. Ultimul player, de ce nu merge? De ce nu vine? De ce nu vine cu a... Marș! Încă nu l-a ochit. Marș! Și a câștigat cu 35 de kg. Nu uitați să vă abonați, să dați like. Eu am fost și o să ne revedem data viitoare. Pa, pa!